Salut și bine ați venit la o nouă ediție de Open Chronicles, locul în care analizăm performanțele din universul Open World. În ediția de astăzi vom vorbi despre săptămâna imediat următoare după săptămâna cu Black Friday și deși rezultatele nu mai sunt atât de spectaculoase în mod evident ca în săptămâna cu Black Friday, totuși racerii din Open World au niște cifre destul de bunicele și e posibil să vorbim chiar de niște noi recorduri. Apoi vom discuta cu unul din performerii din Open World, ca în fiecare săptămână, iar în această săptămână îl avem alături de noi pe Ginel Stanca. Vom vedea părerile lui despre traseul pe care l-a urmat în Open World și o analiză personală despre performanțele pe care le-a realizat el în cursele prin care a trecut. Deci să nu mai stăm pe gânduri și să-i dăm drumul cu prima rubrică. Ca în fiecare săptămână facem o analiză a performanțelor din universul Open World și la fel ca în săptămânile trecute l-am alături de mine pe Dorin Boierescu, care va comenta câteva din cifrele care au fost realizate de către jucătorii din Open World. Salut Dorin, ce mai faci? Salut, uite, bine, mă bucur de competiție și de perioada asta foarte bună pentru afiliere. Mai sunt 3 săptămâni din Open World și ce să zic, abia aștept să vedem marele câștigător. Competiția e destul de strânsă pe toate nivelurile de altfel. Deci, ce să zicem, hai să vedem ce s-a întâmplat săptămâna trecută. Este săptămâna imediat următoare de după Black Friday. Deci, în mod normal, e clar că cifrele nu au fost chiar atât de spectaculoase ca în săptămâna premergătoare, însă asta nu înseamnă că n-am avut parte de niște cifre foarte interesante. O să începem cu Focus Race, o cursă care e destul de tricky și aș vrea să văd cum apreciezi evoluția jucătorilor care s-au înscris săptămâna trecută în Focus. A fost o cursă foarte interesantă săptămâna trecută în Focus. Ada Popescu a pornit pe primul loc și a rămas acolo până la final, chiar dacă Pricey Ro a îndeplinit primul criteriul de 6 euro pe 100 de clicuri la 2000 de clicuri livrate, însă pe final Ada a accelerat și chiar dacă nu a câștigat la mare distanță, practic ea a terminat cu 7,61 euro pe 100 de clicuri, iar Price a fost cu 7,32. Cum spuneam, a rămas pe locul 1 de la început și până la final, însă a fost foarte apropiat. Ada chiar a avut cu 500 de clicuri mai puține decât Pricey. Deci Ada Popescu a câștigat la o diferență de 30 de cenți practic pe 100 de clicuri, deși a avut cu 500 de clicuri mai puțin. Ada practic a livrat 4203 clicuri, Pricey 4700 și diferența dintre ei a fost foarte, foarte mică. Dar, cum spuneam, Ada a fost de la început și până la final pe primul loc și merită toate felicitările noastre. Asta îmi place mie foarte mult la Open World, că în fiecare săptămână avem parte de curse care sunt câștigate la mustață, dar în același timp avem parte și de curse unde recordurile sunt puse în pericol. Una din aceste curse, săptămâna trecută, a fost Precision Race. Cum apreciezi și cum vezi performanța pe care au avut-o jucătorii din Precision Race săptămâna trecută? A fost o bătălie pe cinste acolo, chiar Osă Marketier și cu Claudiu B s-au luptat serios. Osă a pornit după prima zi, era pe locul 3, însă l-a depășit destul de rapid pe Dumitru Postolachi și el un competitor cu foarte multă experiență. Și Osă a tot crescut rezultatele, l-a depășit ulterior și pe Claudiu B și la final cu 5,92% și a depășit propriul record pe care îl stabilise acum ceva vreme de 5,53% rată de conversie și practic săptămâna trecută o să am mai luat încă o dată un bonus pentru acel record de 300 de euro. Toată cursa a fost foarte interesantă și toți competitorii merită tot respectul nostru. Apropo de curse foarte interesante, apropo de recorduri și apropo de cunoștințe vechi în competițiile organizate de Tu Performant, o să mergem către Goala Race. Goala Race e una din cursele de top din universul Open World, în care se întâmplă întotdeauna lucruri foarte, foarte, foarte speciale. Cum vezi evoluția jucătorilor care s-au înscris săptămâna trecută în Goala Race? Într-adevăr, Goala Race deja e o cursă adresată celor buni și foarte buni. Criteriul este de
vânzări generate de peste 20.000 de euro într-o săptămână. Deși Cătălin a tras tare și a încercat să îi conteste eventual titlul de lider, nu a reușit și până la final Cuponeria a livrat niște cifre absolut spectaculoase. Practic a generat vânzări în toată săptămâna de peste 140.000 de euro, ceea ce reprezintă un nou record pentru Goala Race. Chiar a depășit recordul făcut de Glue Solution anterior. Deci este un competitor remarcabil chiar și pentru Apex. Și Cătălin s-a calificat și îi vom vedea probabil în curând în Apex săptămâna viitoare. Deocamdată cei doi sunt în Ultra. Cuponeria merită toate felicitările noastre. Au depășit un record greu de egalat anterior, cel făcut de Glue, pentru care au și câștigat, cei de la Cuponeria au câștigat un bonus de 400 de euro. Deci clar se anunță ca fiind un contender interesant. Deci, practic, Cuponeria și-a respectat statutul de câștigător al Ligii Naționale de Marketing. Mă bucur foarte mult pentru ei și abia aștept să văd ce se va întâmpla când ajung în Apex. Acum să ne îndreptăm puțin atenția și către cealaltă ramură a Open World, spre Android Shuffle, și aș dori să comentez ce s-a întâmplat în Dreamer Race. În Dreamer Race am observat că săptămâna trecută a existat un procent foarte mare de jucători care au terminat cursa și au îndeplinit criteriile. Cum comentezi evoluția lor? Raluca Filipaș a condus autoritar această cursă de la un capăt la altul, însă a fost o bătălie foarte interesantă între Petrișor Socol și Stas, ambii cu experiență foarte mare. Și deși după 2 zile Stas se instalase pe locul 2 și părea că a construit o diferență bună față de Petrișor, Stas, care de altfel are și un record în Open World în Hunter cu 12% rată de conversie, ceea ce este extraordinar. Pe final Petrișor a reușit să îl depășească, nu cu mult, dar a reușit să se claseze pe locul 2 și amândoi merită felicitările noastre. Așa că ce să mai, a fost o cursă foarte bună și foarte interesantă săptămâna trecută. Acum aș vrea să-ți atrag atenția asupra unei curse care ne-a dat un alt racer calificat în Apex. Aș vrea să vorbim puțin despre Hunter Race și ce s-a întâmplat acolo într-o cursă în 3 și cum vezi tu evoluția câștigătorului. Da, într-adevăr, cursa asta Hunter-ul a beneficiat de prezența unui jucător de calibru, Cash Club, care practic s-a întors în traseu pentru că mai avea nevoie de un badge și a venit aici cu o misiune foarte clară. Trebuia să termine pe locul 1 și a respectat statutul pe care îl avea. Practic a îndeplinit la mare distanță acest criteriu de competitori. El a terminat cu 8,84% rată de conversie, este enorm, și cu 300 de vânzări generate într-o săptămână. Și Vlad Bea a îndeplinit criteriul cu o cifră nemaipomenită, 3,23%, este excepțional. Îmi pare rău de Pantera Roz, și ea un jucător cu multă experiență. A fost la câteva sutimi, practic, de câteva zecimi de rată de conversie ca să se califice și ea. Eu cred că are o șansă să îndeplinească criteriul în săptămânile următoare. Acum hai să ne îndreptăm atenția către cursa regină a Open World, către cursa din Apex. Acolo o săptămână trecută aveam deja 4 raceri care concurau pentru primele 3 locuri, dar nu numai podiumul este important, ci și cifrele pe care acești jucători sunt capabili să le facă. Cum vezi tu evoluția lor de săptămâna trecută în Apex? Este într-adevăr o cursă care merită urmărită. Pe de o parte vorbim de bătălia dintre Tidy și Glue Solutions, care în mod evident se luptă puternic pentru locul 1. Pe de altă parte, bătălia pentru locul 3 nu este nici pe departe stabilită, așa că mă uitam la faptul că în prima zi Tidy Shopping a livrat și cea mai mare valoare de vânzări și cea mai mare valoare de comisioane. Și mă gândeam că poate va inversa trendul pe care l-am văzut în ultimul timp, și anume că Glue face vânzări mai multe și Tidy comisioane mai mari.
Însă, din ziua următoare, Glue a revenit pe acest indicator și până la final a păstrat o diferență în favoarea lui la valoarea vânzărilor, însă Tidy la valoarea comisioanelor a dominat absolut spectaculos. Practic a terminat cu aproape 20.000 de euro valoare comisioane față de cele 16.000 generate de Glue, iar diferența de la valoarea vânzărilor, care este în favoarea lui Glue, nu a fost din păcate suficientă pentru Glue. Cu toate astea, cum spuneam mai devreme, apropo de bătălia pentru locul 3, Cătărâ face o figură foarte frumoasă, însă Gabi Nica pare deocamdată instalat confortabil pe locul 3. Dar fie vorba între noi, cred că niciunul dintre jucătorii care sunt acum în Apex nu sunt foarte confortabil instalați pe niciuna dintre poziții, pentru că vine din urmă cu Poneria și pare că vine lansat cu planuri mari și îl așteptăm și pe Cash Club să facă și el o figură frumoasă acolo. Super, și eu le doresc tuturor numai baftă și să le iasă toate planurile la maxim. Ție îți mulțumesc foarte mult pentru prezență și pentru analiza ta și abia aștept să ne vedem săptămâna viitoare cu alte comentarii pe baza unor performanțe din universul Open World. Mersi mult! Mersi și eu, salut! Aceasta a fost analiza săptămânii din universul Open World. Ne revedem și săptămâna viitoare cu noi discuții pe baza performanțelor, răsturnărilor de scor, dramatismului din cursele din Open World. Vă mulțumesc și trecem la rubrica următoare. Ca în fiecare săptămână avem alături de noi pe câte unul din performerii din universul Open World. Așadar, și săptămâna asta vom sta de vorbă cu unul din afiliații cu state vechi în ecosistemul Too Performant și care a avut niște rezultate destul de interesante în Open World. Îl salut pe Ginel Stanca și îi doresc bun venit în cadrul emisiunii Open Chronicles. Salut, ce faci? Salut, Allen! Fac bine, mulțumesc. Făceam puțin research printre statistici. Vreau să pregătesc luna decembrie, pentru că este o lună foarte importantă pentru noi afiliații, poate la fel de importantă ca și luna cu Black Friday. Super, mă bucur să aud asta. Munca nu se termină niciodată în afiliere și apropo de afiliere, aș vrea să te întreb cum te-ai apucat de afiliere, cum ai descoperit domeniul ăsta, ce făceai? Înainte de afiliere, oarecum făceam ceva asemănător, ofeream servicii de promovare, mai exact SEO. Aveam o companie care lucra cu mai mulți clienți, mai multe magazine online și când am descoperit partea de afiliere, am zis să încerc, că practic era aceeași muncă. Trebuia să promovez niște produse, niște categorii de produse. Am început oarecum part-time să fac câteva site-uri dedicate, am văzut că funcționează, sistemul l-am înțeles foarte rapid și într-un timp foarte scurt mi-am dat seama că este mult mai bine să lucrez doar pe afiliere decât să lucrez cu anumiți clienți. Super, și ce te-a atras mai exact la afiliere? Ce te-a făcut să rămâi și să continui și să investești timp astfel încât să te specializezi în acest domeniu? În primul rând am avut o libertate foarte mare ca și program, timp, iar în al doilea rând nu trebuia în afiliere nu trebuie să garantezi absolut nimic nimănui. Adică lucrezi pentru tine și cât lucrezi atât câștigi, ca să zic așa, ca să spun așa. Foarte bine, mersi mult, dar aș mai vrea să te întreb ceva legat de afiliere. Care crezi tu că ar fi atributul cel mai important pentru un afiliat ca el să devină sau să aibă potențialul de a deveni un afiliat de top? Din punctul meu de vedere, cred că cel mai important este să stabilești o relație bună cu advertiserii cu care lucrezi, pentru că dacă ei îți oferă, îți pun la dispoziție informațiile care ai nevoie, de exemplu ce să promovezi cel mai bine într-o anumită perioadă, dacă întâmpii probleme și imediat îți răspund, atunci succesul tău va fi și succesul lor. Acum haideți să ne îndreptăm atenția puțin către Open World. Ce aș vrea să te întreb în primul rând este cum te-ai hotărât să dai join la acest proiect? Ce te-a atras, ce ți-a plăcut, ce te-a intrigat de ai vrut să faci parte din Open World?
Mi-a plăcut ideea că putem alege, am avut de ales între Human Touch și Android și fiecare dintre ele avea anumite curse și dacă le-am studiat puțin și vedeam cam ce cuprind, ne dădeam seama cine se potrivește cel mai bine. Asta a fost unul dintre lucrurile care m-au atras foarte mult. Iar după ideea de competiție, chiar și premiile au fost foarte atractive. Faptul că se puteau câștiga premii și pe anumite categorii mai mici m-a atras, da. Super bine, mulțumesc mult. Spune-mi, te rog, care e cursa care ți s-a părut cea mai incitantă pentru tine, care ți-a plăcut cel mai mult? Sincer să fiu, am avut două. Una dintre ele a fost Acceleration Race, pentru că în ziua de vineri mi-am dat seama că sunt la același nivel cu alt afiliat la numărul de vânzări și a trebuit să găsesc o strategie pentru weekend ca să fiu sigur că o să câștig acea cursă, iar în final am reușit. Iar a doua, la fel de interesantă pentru mine, a fost cea de Precision Race, pentru că a trebuit să o parcurg de 3 ori și să o finalizez. Iar cu ocazia de Black Friday, abia atunci am reușit să o duc la bun sfârșit. Deci să înțeleg că Precision Race-ul ți-a pus cele mai mari probleme. Poți să-mi zici de ce? Pentru că mă pregăteam de Black Friday și când ne pregătim de Black Friday cu o lună înainte, ne place să plasăm cookie cât se poate de multe și având un număr mare de vizite, dar foarte puține conversii, nu ajungeam la nivelul de 2% la procentul de cerut. Am înțeles. Săptămâna trecută ai fost în Goala Race, din păcate, din ce am văzut, ai ratat obiectivul. Cum comentezi? Care sunt planurile tale pentru săptămâna viitoare sau săptămânile viitoare de Open World? În principiu o să o repet, dar nu sunt convins că o să iasă. Probabil dacă aș prinde luna decembrie, deși nu cred că o să mai țină competiția până atunci voi avea posibilitatea să ajung la ce se cere în această cursă. Dar nu, cred că o să fiu mult mai pregătit dacă o să se țină varianta 2 de Open World. Super, abia așteptăm și noi să apară și varianta a doua. Noi am pregătit un mic colaj cu rezultatele tale cele mai bune din parcursul din Open World. De care cursă dintre cele pe care le-ai terminat ești cel mai mândru? Acceleration Race, pentru că am luat și un badge acolo. Săptămâna asta se pare că vei rămâne din nou în Goala Race, dar care e strategia ta pentru săptămânile următoare? Competiția se termină pe 12 decembrie, deci mai e ceva timp. Ce plănuiești să faci? Vrei să te întorci pe traseu ca să mai refaci anumite curse? Vrei să dobori vreun anume record sau să mai câștigi vreun badge? Care e strategia ta pentru ce urmează în Open World? O să rămân pe Goala Race până se finalizează toată competiția, pentru că, de exemplu, săptămâna asta tot Goala Race am început și văd că am un singur competitor și este destul de ușor să-l urmăresc și pe el, să mă urmăresc și pe mine și cam îmi dau seama la ce nivel sunt și ce mai trebuie. Din punct de vedere al transparenței, noi am creat Open World ca un exercițiu de transparență în marketingul afiliat. Ce crezi că ți-a adus ție personal acest acces la o varietate foarte mare de numere? Pe mine m-a surprins foarte tare, pentru că, de exemplu, la una dintre curse, în topul afiliaților eram, să zic, pe locul 30, iar un alt afiliat este undeva pe locul 37. Dar în același timp, în Open World, l-am văzut că are un număr mai mare de comisioane decât mine. Lucru care mi-a dat de gândit, că oare ce vinde el Nu este mai sus în top general, dar ca și număr de vânzări are mai multe. Niciodată nu m-am gândit că se poate așa ceva. Probabil suma fiind mai mică, dar numărul fiind mai mare. Și transparența asta mi-a dat de gândit și mă pune așa, mă pune să fac un research, că este loc și pentru altceva, să mai promovez și altceva.
Excelent, este exact ceea ce ne-am dorit să facem cu Open World-ul. Mai am o singură întrebare pentru tine. În competiție ești, bineînțeles, raportat la ceilalți jucători, există ierarhii și așa mai departe, dar în raport cu tine, care crezi că e beneficiul principal pe care ți l-a adus Open World față de rezultatele tale, să zicem, dintr-o lună normală în care nu a existat această competiție? În primul rând, experiența. Nu a fost ceva nou, nu a fost doar un simplu challenge cum au fost altele, nu știu, cum au fost Summer Challenge și altele în trecut. A fost foarte diferit. Iar ca beneficiu, sunt convins că am învățat niște lucruri. Oarecum, pe viitor trebuie să fiu puțin mai focusat, că am pornit destul de relaxat și distrat. Adică, inițial am spus că nu trebuie să fac ceva deosebit decât să muncesc zi de zi, cum fac în afiliere. Dar pentru rezultate și fiind competiția atât de strânsă, trebuie ceva extra aici. Iar pe viitor știu exact ce trebuie. Super, îți mulțumesc foarte mult pentru prezența ta în emisiune. Îți doresc să ai multă baftă și, de ce nu, să termin cât mai repede goala race și să treci la următorul nivel. Până atunci îți doresc spor la conversii și îți mulțumesc foarte mult pentru interviu. Mulțumesc, mulțumesc. Salut! Acesta a fost interviul nostru cu Ginel Stanca. Săptămâna viitoare vom avea un nou performer din universul Open World și vom discuta un nou punct de vedere al unuia din jucătorii care activează în universul Open World. Asta a fost tot pentru această ediție de Open Chronicles. Am discutat cu Dorin despre niște cifre destul de interesante din săptămâna trecută și am avut parte de un interviu la fel de interesant cu Ginel Stanca. Vă voi aștepta și săptămâna viitoare cu noi informații pe baza performanțelor din Open World și cu un nou invitat special, să sperăm unul din noi câștigători sau din noi performeri din universul Open World. Până atunci, rămâneți focusați pe performanță și să avem spor maxim la conversii.